Dragilor, am decis ca astăzi să vă prezint montajul unui Salus RT310i. Îl prezint aici în imaginea respectivă. Un dispozitiv care controlează o centrală cu ajutorul telefonului, că este un iPhone sau un Android. Montajul necesită o firmă specializată sau vă puteți ajuta de cunoștințele proprii. Montajul nu este greu, este foarte simplu. Trebuie să fiți conectat la o rețea de wireless. Asta în momentul în care doriți să faceți controlul pe telefonul mobil. Aveți aici în imagine. Instrucțiunile de montaj sunt foarte simple. Am să vă prezint legăturile care se fac la centrală. Aveți aici, unii vă indică firul albastru cu firul roșu. Ăsta este presetată din fabrică, vine un strap care centrală funcționează fără dispozitivul respectiv. În locul strapului va veni montat firul care duce la acest dispozitiv. De fapt este un emițător pe unde radio. Am să vă arăt și unde comunică. El efectiv se leagă la o sursă de 220, o aveți aici deasupra. Dincoace este alimentarea centralei cu 220. În imaginea respectivă aveți un dispozitiv care controlează temperatura din camera în care doriți să-l puneți. Este foarte, foarte simplu de montat. O să necesite o descărcare a aplicației de la Salus. O găsiți în magazin Play. O descărcați undeva aici. Dacă trageți de clap în jos, sunt două baterii. Eu nu am să merg la dispozitivul montat în cameră să vă arăt, pentru că acolo este un cod. O faceți cu adresa dumneavoastră de mail. Trageți de asta în jos, înainte de a pune bateriile, aveți un cod, scrieți codul respectiv, Salus să vă dă un mesaj cu un cod. În momentul când vă dați mesajul, deja sunteți înregistrat. În momentul în care sunteți înregistrat, o să vă apară pe aplicația care deja ați montat-o, setările care puteți să le faceți de la distanță. Puteți controla centrala și de la distanță, cu telefonul mobil, indiferent de unde. În momentul în care pierde semnalul, nu aveți semnal la telefon, nu aveți wireless, nu aveți date mobile, centrala oricum are sistemul ei antighen sau rămâne pe temperaturile setate și comunică între dispozitivul montat pe centrală. Observați, el are și modul manual și modul automat. De exemplu, acum centrala este în funcționare. În momentul când se ajunge la temperatura dorită, dispozitivul de aici transmite prin date unde radio semnal către acest dispozitiv și acest dispozitiv oprește centrala. În cazul în care aveți aplicația montată, această piesă cu ajutorul cablului și cu acest transformator, îl montați la un wireless care îl aveți în cameră, iar această piesă comunică cu telefonul dumneavoastră mobil, el comunicând aici cu această piesă, transmițându-i datele la această piesă din coace care este montată pe centrală. Stabiliți temperaturile pe ore, pe zile, cum doriți dumneavoastră. Deci aveți o casă încălzită de la distanță. Mi-a făcut plăcere să vă demonstrez practic. Nu e greu, un pic de migală și un pic de cunoștință de parte de electrică. Vă doresc o zi bună!